Aragazul și cuptorul rulotelor noastre se pot utiliza doar pe gaz. Atât în modul off-camping, cât și în modul on-camping, ele funcționează doar pe gaz, după ce în prealabil ne-am asigurat că am pornit butelia din fața rulotei din compartimentul de accesorii. Tot ce avem de făcut este să ridicăm capacul, care are un rol de siguranță, având niște senzori în aceste balamale. În poziție verticală, gazul este oprit, indiferent dacă îl pornim din față sau nu. El va funcționa doar dacă geamul este pornit. Și acum nu avem decât să luăm bricheta, apăsăm butonul, ținem 2 secunde pe el apăsat, 1, 2, pleacă, am pornit. Nu ridicăm, mai păstrăm încă 2 secunde mâna apăsată, butonul apăsat. După care, alt ochi, aceeași operațiune. Cuptoarele, atât cel mic de sus cât și cel mare de jos, se utilizează în acel mod. Cel mic are ajutorul sus, 2 secunde, flacără și trebuia să mai ținem un pic apăsat. Apăsăm, flacără, menținem încă 2 secunde apăsat și acum va funcționa foarte bine și frumos, având un reglaj fin la îndemână. Are gazul, cuptorul de jos, are arzătorul în spate, apăsăm butonul, învârtim, a pornit foarte frumos, mai menținem 2 secunde butonul apăsat, după care putem elibera și putem găti ce dorim noi în natură, în aer liber.